Salut, dragii mei, eu sunt Betty și astăzi o să facem un nou videoclip. Mai pe scurt ne pregătim pentru al treilea videoclip de pe luna asta, pentru că v-am zis în vlogul trecut că vom face 3 videoclipuri pe lună. Suntem puțin pe modul nocturn cu un felinar de ajutăm de el. Deci, poate vă întrebați de ce am un castor. Poate l-am să mi-l pun în cap, poate l-am să-l pun pe mână. Poate l-am să acopăr felinarul ăsta, că e prea puternică lumina. Nu. Am acest bol ca să punem niște bilete în el. Am 6 bilete. Și deci am spus eu că ne pregătim pentru următorul vlog. Pe aceste bilete, mai pe scurt, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bilete. Pe aceste 6 bilete am notate serii de vlog, cum ar fi prank, daily vlog, reacții, jocuri video, etc. etc. Deci, serii de vlog. Da, deci, serii de vlog. Le amestecăm puțin. Și, cum o să facem extragerile? Deci, să zicem că am 3 bilete, da? Dar noi avem 6. Hai să spunem 6, da. Am un bilet, al doilea, al treilea, al patrulea și al cincilea și al șaselea. 6 bilete, da? Bun, o să extrag pe primul. Hai să zicem că pică reacții. Dăm deoparte, nu băgăm în seamă. Pică al doilea prank. Îl dăm deoparte, nu băgăm în seamă. Uite că pe al treilea o să băgăm puțin în seamă pentru că este câștigător. Deci nu o să băgăm în seamă nici pe primul, nici pe al doilea. Abia pe al treilea o să considerăm câștigător. Adică o să-l câștigăm alesul pentru... Adică, băi, Betty, nu mai știi să vorbești, măi. Al treilea este câștigătorul, adică asta vom face în următorul videoclip, al treilea videoclip de pe luna asta. Și am pus bețele în bol, nu mă întrebați de ce am notat cu X, pentru că așa m-a dus pe mine, bine, să fie mai crazy, nu înțeleg de ce e crazy, dar mă rog. Am notat cu X, why not, de ce nu? Să notăm cu X, așa degeaba. Și hai să extragem. Eu o să amestec acum și o să mă întorc și o să aleg. Bun, am să mă întorc. Și o să aleg pe ăsta. Hai să vedem. O să-l desfac. Și scrie pe el întrebări și răspunsuri. Deci un videoclip din seria întrebări și răspunsuri. Nu-l băgăm în seamă. Da, deci am scăpat de întrebări și răspunsuri. Nu că aș fi vrut să scap. Nu-mi plac seriile cu întrebări și răspunsuri. Cred că vă plac și vouă, nu știu sigur. Și mai alegem încă două. Deci, următorul, hai să fie ăsta. Hai să vedem. Prezentarea animale de companie. Da, deci am scris aici. Am scris urâțele pentru că am scris repede. Și da, am scăpat și de prezentarea mea de companie. Acum urmează decisivul. Am super mari emoții pentru că mai avem decât 4 bilete. Și în astea sunt reacții, jocuri video, prank-uri și daily vlog-uri mai sunt, cred. Da, pentru că am extras prezentarea animale de companie și întrebări și răspunsuri. Da, deci mai alea care le-am zis eu mai sunt. Mă întorc ca să alegem decisivul. O să amestecăm. Și alegem decisiv. Hai să fie decisivul. Hai să fie ăsta. Așa. Îl desfac. Și avem... Ce credeți că avem? Nu știu, frate, am super mari emoții. Deci acum am mâna pe bilet, nu văd ce scrie, dar am super mari emoții. Oare ce o să facem în următorul videoclip de pe luna asta? Am emoții, fraților. Deci, orice ar fi, vă rog să nu vă spărați, pentru că nu este ceea ce ați vrut voi, pentru că nu mă opresc aici cu vlogurile, o să fac foarte multe. Și dacă vreți, îmi scrieți acolo în comentarii și al doilea videoclip de pe lună să fie cu alegeri pentru al treilea. Adică al doilea videoclip să fie cu alegeri pentru al treilea videoclip de pe lună.
Deci, acum lăsăm totul deoparte și vedem ce scrie pe acest pet. Pam, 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 scrie prank, fraților. Deci, să vă spun ceva. Îmi doresc să fac, deci, din toate astea, toate biletele, îmi doresc să facem și mai mult prank. Și fiți prank facem, bro! Frații, deci, ignorați, nu știu dacă se vede scrisul, deci, ignorați în fața că-s prea cringe. Dar chiar îmi doream să facem prank. Nu știu cui o să facem prank, nu știu cu cine, nu știu care va fi complicele, dar fata voastră, chiar dacă nu știe să vorbească, va veni cu idei super tare și spun pariu că o să vă placă atât de mult. Deci stați geană pe canal că urmează mare prank. Și nu prank, orice prank, adică vine, chem pe cineva, adică am un complice, să zic, fratele meu. Fratele meu să-l chem pe prietenul meu, el vine și aruncă făină pe față. Nu, fraților, să fie prank-uri nebune, extra nebune. Putem face și să sunăm la numere ascunse, cum ar veni, sau să sunăm prieteni cu numere ascuns. Dacă vreți, vom face și felul ăsta de prank-uri. Dar stați geană că urmează mare prank. Da, deci prank, fraților, prank, da, scrie, uitați, prank. Deci următorul videoclip va fi, deci al treilea videoclip de pe lună va fi cu prank, fraților. Punem biletele înapoi și suntem mulțumiți de ce am extras. Mai ales eu. Eu sunt foarte mulțumită. Deci, vreau să vă spun că am intrat în vacanță. Adică am o săptămână de vacanță și nu știu, dacă, deci azi e vineri, nu știu dacă să-l postez acest videoclip, sigur va fi postat în seara asta. Și nu știu dacă prank-ul o să fac luni sau duminică sau nu știu. Deci duminică sau luni 100% vom face prank-ul. Dacă nu duminică sau luni, îl vom face, vedem, miercuri, joi, vineri, sâmbătă. Când pot și eu, da, vă anunț într-un shorts, o să fac un short și o să vă anunț când se postează prank-ul. Așa că stați geană că poate, da, cine știe. Activați și voi acolo clopoțelul. Deci activați clopoțelul ca să fiți notificați în caz că postez ceva, gen ca să știți. Deci cel mai important lucru, activați clopoțelul. Dați și follow, abonați-vă pe canal ca să facem 100 de abonați până în vară, pentru că am spus și în videoclipul trecut că aș vrea să fac 100 de abonați până la vară și dacă facem o să am și o surpriză pentru voi. Deci, la vară o să fie cel mai tare, pentru că la vară s-ar putea să postez 4 videoclipuri pe lună, așa că, bă, abonați-vă, că nu o să... Nu muriți dacă dați acolo, apăsați pe butonul de abonează-te, nu o să muriți. Și nu doar că o să muriți, nu o să pierdeți nimic, vă jur. Și dacă apăsați butonul nu o să regretați în viața voastră, pentru că o să vedeți cele mai frumoase, cele mai bune, cele mai amuzante videoclipuri pe acest canal. Da, deci stați acolo, geană, și și like, deci like neapărat. Hai la acest videoclip, hai dacă au fost 6 bilete, hai să mai punem un 0. Deci dacă faceți 60 de like-uri la acest videoclip, voi posta prank și joc video. Deci, dacă facem 60 de like-uri, deci 60, nu mai mult, 60, voi posta și prank și o excepție, voi posta și jocuri video. Deci, like, follow și neapărat activați clopoțelul, că nu se știe când voi posta videoclipul prank. Ne-a ajutat domnul nostru Felinar, să-i mulțumim puțin. Da, să-i mulțumim foarte mult domnului Felinar că ne-a ajutat. Ce vreau să vă mai spun? Și să știți că s-ar putea ca giveaway-ul cu cardul de la Guess. Da, deci cu acest card, despre acest card este vorba. Cardul de la Guess s-ar putea să fie eliminat, deoarece nu găsesc nici curier ca să îl dau în ziua aceea. Nici eu nu pot să mă deplasez prea
curând sau fix în ziua aceea și sunt sigură că pentru card nu ați bate și voi drum ca să veniți să-l bați. Deci, băi, Betty, ce ai, măi, doamne, mă, de nu mai știi să vorbești. Giveaway-ul cu cardul de la Guess anulat, deci să nu vă mai space speranțe. M-am gândit mai bine și da, nu o să-l păstrez pentru mine, vă dați seama. Dacă dați și un follow acolo pe Insta, poate, cine știe, poate, nu știu, dau follow back, deci follow pe Insta, neapărat. Betty 1115, deci Betty bară jos 1115, neapărat. Pentru că vreau să fac și eu 1000 de followers pe Insta și pe TikTok, normal, BettyShore18, pe TikTok mă găsiți. Și stați acolo, Geană, că postez și pe acolo, mai dați voi un like, un follow pe ambele aplicații, și pe Insta, și pe TikTok, și pe YouTube. Deci, da. Mulți pupici. Pup și ne revedem cu prank-ul. Deci, activați clopoțelul și stați Geană, că trebuie să vină, neapărat. Deci, bye, bye! Ne revedem data viitoare.